Salutare tuturor! Vă salutăm astăzi din județul Cara-Severin, din localitatea Cârnecea. Ne aflăm la un crescător pe care probabil îl cunoașteți, domnul Bereș Alin. Salutare! Bună ziua! Și bine v-am găsit și mă bucur că ați venit în vizită. Și noi mulțumim că ne-ai primit. Un crescător cu niște rezultate de top în ultimii 2 ani, aflat aici pe podiumul județean. El ne va povesti mai multe, bineînțeles, despre asta, chiar dacă, din câte am înțeles, nu reușești să fii tot anul la porumbei. Din păcate, chiar nu reușesc. Lucrul care la noi merge cum merge mă determină să plec și, din păcate, chiar în perioada zborurilor, dar se pare că asta nu m-a împiedicat să reușesc performanțele din ultimii 2 ani de zile. Deci dacă ai un plan bun și... Un plan bun, porumbei buni, eu zic că se poate. Nimic nu este imposibil. Corect. Spune-ne câte ceva despre rezultatele tale de anul trecut, ca să știe lumea. În 2022 am reușit cu o femelă, cea mai bună pasăre din crescătoria mea, locul 1 județean Asfond, locul 1 județean Palmares Asfond, fiind și singura pasăre din județ, ea fiind și locul 1 pe zona de vest și locul 5 pe țară, la nivel național. Pasărea se află chiar și în locul 3, lot olimpic. Eu zic că este o pasăre în situația mea și în modul meu care particip și concurez, care și-a arătat valoarea și sper să o facă pe viitor. Da. Spune-ne cum ai descoperit pasiunea asta, de unde ți-a venit, când ai început să crești porumbei? Pasiunea, nu știu, o aveam de mic. Păsările mi-au plăcut tot timpul, dar n-am avut posibilitatea de mic să am păsări. Primele păsări aduse de mine au fost de la un văr de-al meu, care mi-a oferit primii 2 porumbei voiajori. Și de acolo a început nebunia. Cum zbori porumbei? La ce metodă? Am încercat toate metodele posibile. În trecut am zburat la natural. Eu fiind plecat, din păcate s-au pierdut foarte multe păsări bune. Ulterior am încercat văduvie, n-am reușit nici asta pentru că nu puteam să-i țin, se împerecheau femelele între ele și am combinat cele 2 metode și am pe propria piele, să zic așa, primele etape până la primul fond îi concurez la văduvie, când sosesc de la primul fond îi las la pereche și așa încheie sezonul competițional. Cum îi pregătești acum, în ultimele săptămâni înainte de începerea concursului? Începe antrenamente în jurul casei cu mașina? Prima dată eu încerc să-i tratez cu tot ce văd că ar avea nevoie. Ulterior îi las să zboare liberi de voie în jurul crescătoriei și după aceea încep antrenamentele cu mașina. Am înțeles. Cum arată la tine o săptămână între 2 concursuri, când porumbeii vin acasă, cu ce îi recuperezi, după aceea cu ce îi pregătești pentru următoarea concurs, ca și mâncare, ca și produse? Păi eu, în ziua când sosesc de la concurs, eu îi aștept cu Sedocol. Sedoplusul, da. Sedoplusul îi aștept în apă, iar ca și mâncare le dau o mâncare depurativă. Prima mâncare care o primesc când sosesc de la concurs e mâncarea depurativă. Seara primesc jumate depurativă și jumate semințe mici. Urmează zilele următoare, primesc doar semințe mici, iar cu o zi înainte de îmbarcare încerc să-i încarc. Cât de mult reușesc eu, cu alune, cânepă și semințe mici la discreție. Iar în apă foarte puțin, doar la fonduri și la maratoane, atunci acolo folosesc drojdea de bere, folosesc BDC-ul, nu? Din ce, da. Așa? Folosesc și sunt foarte mulțumit de Top Form. Deci e un produs pentru mine foarte, foarte bun.
produsele astea le folosesc de 2 ani de zile la recomandarea lui Cioară Daniel și de atunci performanțele mele golumbofile pot să zic că s-au schimbat și au apărut rezultatele care se văd de altfel. Ne arăți și câțiva porumbei eventual și porumbei despre care vorbeai înainte? Da. Ne prezinți acum pasărea cu cel mai mare succes? Pasărea care mi-a adus cele mai mari satisfacții, într-adevăr. Este o pasăre de 2020 cu seria 2015896, dacă se poate vedea. Este o combinație de Huben. Tatăl femelei este primit de la Matei Boboescu, un crescător foarte bun din Cara Severin, iar mama este Cogman, primită de la un bun prieten al meu, Florin Guvăr. Pasărea, ce pot să zic despre ea? Cea mai bună pasăre și cea mai dragă pasăre a mea. Mi-a adus cele mai mari satisfacții. Este o pasăre medie, cu o musculatură foarte, foarte moale. Acum că ți-e așa dragă și ți-a adus rezultatele astea, mai zbori anul ăsta? Da, va merge, va concura și anul ăsta. Și când crezi că o să spui stop, să o pui în crescătoria de reproducție? Ce rezultate vrei să mai... Nu știu, deci la mine în crescătorie n-am un termen. Cât zboară pasărea, în funcție și de cum arată ea, cum dovedește ea. Dacă mi se pare că ea mai poate, merge în continuare la zbor. Nu am căutat și nu sunt adeptul păsărilor bune, zburătoare, oprite. Nu. Deci dacă ea... Simți că mai poate? Da, exact. Dacă simt că mai poate, merge în continuare. Ne arăți și părinții ai zis, nu? Da. Vreau să vă prezint și mama femelei despre care vorbeam mai devreme. Această femelă este Cogman 100%. Ea am primit-o cadou de la bunul meu prieten Guvăr Florin. Pe calea asta vreau să-i mulțumesc pentru această pasăre. Este o pasăre de 2013. Sper să reproduc în continuare păsări la fel de bune și să mă ajute pe viitor la rezultate chiar la fel de bune. Acest mascul este tatăl femelei, campioana județeană de la Asfond. Acest mascul este la fel primit de la Matei Boboescu, un crescător de la noi. Este din linia de porumbei Huben și se pare că acești porumbei merg atât la fond cât și la maraton, el având rezultate foarte bune cu porumbei Huben, inclusiv la maraton, la cea mai mare distanță. Iar la mine văd că în combinația cu Cogman a dat randament. Ai vrut să ne mai prezinți? Da, chiar am vrut să vă prezint o pasăre de la prietenul meu, Bogdan Oros, și vreau să-i mulțumesc. Acest mascul este cel mai bun reproducător al crescătoriei mele la etapele de maraton. Acest mascul, în pereche cu 3 femele diferite, mi-a dat cu toate 3 păsări de excepție în crescătoria mea, inclusiv campioana de pe județ din anul 2021, ea sosind de la Berlin chiar locul 3 județean. A fost campioană la maraton cu etapa de Nuremberg, o catastrofă din păcate la noi, unde s-au adunat foarte puține păsări, și cu etapa de Berlin. Tot acest mascul a fost tatăl și femelei sosite locul 4 județean la etapa de Nuremberg despre care vorbeam. Și tot acest mascul, în combinație cu o altă femelă, mi-a dat o femelă de 2016, 824-le, cu seria 824, care la 2 ani de zile a fost concurată de mine la etapa de Leipzig, împreună cu județele Arad și Timiș,
Pasărea sosind prima pe județul Caraș, ulterior a fost angajată la etapa de Frankfurt, care din păcate a ratat clasarea pentru un timp foarte scurt, urmând a fi îmbărcată la Berlin, sosind locul 5 județean. Și după nebunia mea, să zic așa, am angajat-o la al 4-lea maraton, unde din păcate a sosit mai târziu, după 4 zile, dar a sosit lovită la un ochi cu care din păcate nu mai vede și și-a încheiat cariera de zburător. Niște porumbei de bercăluțe, în schimb, foarte bătăioși, văd, activi. Da, Cauți chiar asta în liniile tale? Cauți da, nu caut păsările alea liniștite, nu caut păsările moi, caut păsări care atunci când sunt îmbarcate în mașină să-și ocupe locul lor pe ladă, nu pasărea aia care e bătută, și da, chiar caut păsări. Plus că ne-ai zis că aici răpitoare. Din păcate am o zonă, sunt înconjurat doar de păduri și răpitoarele aici fac dezastru. Da. Fac dezastru, reușesc foarte greu să dau drumul la păsări în perioada asta mai ales. Orice eliberare a lor afară se lasă cu un atac de uliu. Da. Și chiar cu victime, da, din păcate da. Spune-ne cum concurezi puii? Concurezi că ești acasă în perioada concursului cu puii, nu? O singură dată am fost acasă și am reușit să concurez puii și chiar a fost un an foarte bun. Foarte bun. În anul respectiv, zborurile cu puii nu pun atâta importanță pe zborurile cu puii, dar anul următor se pare că puii rămași și concurați la etapele din toamnă cu puii au adus un beneficiu porumbeilor mei și rezultatele se pare că au fost pe măsură. Am reușit, lucrul ăsta l-am făcut în anul 2020, iar în 2021 am reușit să fac 22 de porumbei cu normă la fond tineret, din care 3 au făcut as fond tineret, una dintre care și femeia care v-am prezentat-o, și 2 femele cu as național tineret și multe alte norme la general și viteză, care... Da, faci vreo anumită selecție la pui după ce îi concurezi? Nu, eu sau nu. Care reușește să reziste? Nu, la mine doar cine rezistă și din păcate condițiile mele sunt foarte, foarte grele, fiind plecat, rezistă și se recuperează pe propria lor piele, să zic așa. Deci eu nu pot mai mult, din păcate momentan, sper pe viitor să reușesc să stau mai mult acasă. Dar momentan astea sunt condițiile și cu asta mergem mai departe. Dacă cu condițiile astea ai avut rezultatele astea, mă gândesc că dacă să fii mai mult aici, să pui și mai mari probleme. Se poate schimba orice, nu se știe, dar eu sunt mulțumit, sunt foarte mulțumit. Reușesc an de an să stau acasă cu porumbei doar până la al 2-lea fond, inclusiv primul maraton, după care plec și se ocupă o vecină de porumbeii mei, să spun așa. Și astea sunt condițiile mele de zbor, rezistă doar cei mai buni, rezistă doar cei mai puternici, iar selecția care, părerea mea, o face cel mai bine mașina și coșul. Da. Ăștia sunt singurii care pentru mine fac selecția porumbeilor. La mine toți pleacă cu șanse egale, toți mănâncă la fel, deci am așteptări de la toți la fel. Înțeles. Mulțumim foarte mult că ne-ai primit. Și eu vă mulțumesc și vă mai aștept și pe viitor. Îi salutăm și pe cei care ne urmăresc și le dorim un succes în și acest sezon. Anul acesta, Doamne ajută la toată lumea, să fie un an reușit pentru tot.